Mănăstirea Mălian. Tare frumoși suntem! Pom, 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 pom. Eu filmez? A, e ok. Da. Dacă a început marșul, am reacționat. Da, mulțumesc, părinte, să rămână. Ce peisaje frumoase. Super. Foarte frumoase. Ce mi-ar place să merg pe apă cu o embarcațiune din aia, cu o bărcuță. Da. Vai, da, ce frumos. Păi, ce mi-a spus că închiriam una? Da. Doar dacă mai stăteam o zi aici. Doamna Ioana, zâmbiți, vă rog. Așa, doamnă. Vai, cât e de frumos. Orșova. Așa. Lasă gura apă, dar nu știu să vă Ce facem? Rămânem aici? Mai mergem undeva? Da, dormim aici. Nu, acum. Acum În mergem pauză. spre Ișalniță. În pauza asta mergem încolo? Păi a zis că, eu am înțeles că ne-a spus 30 de minute. Da. Aveți 35 de minute, așa. Așa, Deci domnul... Văd care e programul. Opa. Ce avem aici?